Salutare! Pe canalul ăsta o să prezint tot felul de chestii, principal măști de gaze și bun, să dau un pic ca măciulia asta de ring light, cum ne mai o zice, așa, măști de gaze și chestii legate de măști de gaze, că am văzut că pe YouTube-ul românesc nu prea e nimeni care să prezinte măști de gaze. Bine, mai am și eu niște timp liber. Așa, și începem cu un M45 american, care e un pic modificat, adică modificat cu alte seturi de arnașament, de cauciuc de la M85, M74 la românești, inel de prindere de amplificator de voce, ăsta, așa, și un sistem de restricție a aerului pentru ventilatoare sau pentru sistem de, cum zice, din ăla de circuit, de aer cu circuit închis, adică tuburi de oxigen. Așa, ca prima introducere pe acest canal o să vă învăț cum să identificați, să zicem, aproximativ data de fabricare la măști. Bine, nu e să aplică la toate pentru că alte măști au alte metode de marcare a datei de producție, lună, în fine. Mai întâi să scot masca, uite, să o prezint așa pe cap, cum ar veni. Foarte mari influențe de astea, cum să zic, agresive. După cum vezi aici ce unghiuri interesante are. Na. Bine, aia de mărime extra large și large, adică largă și extra largă, asta e medium. Arată un pic mai mișto pentru că e masca pur și simplu mai mare și lentilele sunt mai mici și pare așa mai interesantă, nu? Colecționez astea pur și simplu că îmi plac măștile de gaze, nu de un fetiș sau alte chestii, și plus astea sunt și folositoare pe în casă când mai vopsești, când mai, na, prafuri, na, e efectiv chestii de gen. Un hobby scump și măcar folositor. Așa, cum ziceam, ca să arăt cum poți să identifici o mască de gaze, bine, să o identifici, să vezi cam în ce an e făcută. În general, hai să o scot, că totuși cam incomod cu căpățâna. Da, asta, masca asta de gaze are câteva modificări. Pentru că, na, din păcate nici asta nu e perfectă, că de se poate să facă americanii ceva ca lumea. De-aia și-au apelat la Avon să le facă neba o mască de gaze ca lumea. Așa, deci cum ziceam, de obicei pe măștile de gaze se notează mărimea și data de fabricare. Mai rar și firma care o fabrică. Dar la americani e o excepție, cum să zic. Așa, bine, masca asta de gaze, ea însă și-e făcută din silicon ca să fie mai confortabilă. Dar marea problemă la silicon e că dacă, de exemplu, se dă cu iperită sau chimicalii din astea care sunt agenți vezicanți, nu știu cum să zic, pe la primul război mondial, dacă știți pe acolo ce s-a folosit, na, de chestiile le zic, siliconul se cam topește. Și ca să contracareze chestia asta, au făcut un fel de husă, în engleză zice second skin, pe care îl aplici pe mască ca să o protejezi masca de agenți de genul ăsta. Deci o chestie adițională făcută din butil. Asta și cu M40 și cu MCU, o să apară și ele la un moment dat pe canal, au, cum să zic, acest feature, na, e mai confortabilă, dar problema e că o faci grea de îți cade fața la propriu. Mamă, și am deviat de nu știu de câte ori. Deci, cum ziceam, măștile în general vin cu un marcaj de genul ăsta. Un fel de rondel
Bine, rondel se zice în engleză, o ștanță în care... stai să iau aici o altă poziție mai ca lumea. Și cred că am eu ceva mai bun ca să exemplific chestia respectivă. Aici e o mască originală internă de M45 pentru că masca originală e cam nașpa. Bine pentru mine. Să încerc eu să găsesc un rondel din ăla ca să arăt mai îndeaproape care e faza. Dar să nu moare. Pare nu are. Ce naiba? Ok, atunci hai înapoi la mască. Hai. Deci cum ziceam, e un sistem de genul ăsta, un rondel din ăsta. Așa. Ia să vedem cum neba. Cum să bag eu asta în RAM aici, in the frame. Așa, deci. Stai că pot să dau cu zoom. Ce naiba. Și așa, după cum vedeți, în mijloc sunt niște cifre și niște scrisuri, chestii pe acolo. Scrisul e Warco, adică firma care a făcut masca, War Company. Și 03-ul ăla semnifică anul de fabricare, 2003. În spațiile astea din jur, mamă ce unghi urât am, ar trebui să fie niște puncte, dar aparent nu sunt. Habar n-am de ce. Punctele alea reprezintă luna de fabricație, poate și săptămâna. Un punct, de exemplu, din ăla poate să reprezinte o săptămână, un punct sau poate să reprezinte și alte chestii, de exemplu lună sau la ruși câte 4, adică un punct înseamnă 2 luni. Cum ar veni primul punct înseamnă că masca de gaze făcută ianuarie sau februarie. În fine. La asta nu prea am ce să exemplific, că văd că nu are puncte, nu știu, o fi făcut în ianuarie sau o fi vreun prototip din greșeală. Mai vin pe măști și serii din astea care nu prea au așa mare importanță, cine știe ce. Pe fruntea măștilor, de obicei pe frunte, da, mai sunt unele care au, de exemplu, în zona asta, pe bărbie, cifre romane sau cifre latine, arabe și latine, romane, în fine, știți voi, dungi, linii, bla bla bla. Sau litere. Depinde de țara de fabricare, poate să fie P de la petit, mamă ce francez am, adică mic, M de la mediu și large, cum să o zice în franceză, în fine, toate țările respective au ele marcajele lor. Asta, de exemplu, e M de la mediu, dacă era S, era small sau S de la mic, large se subînțelege, XL se subînțelege. Ce să mai prezint eu aici la mășile ca de exemplu, să zic așa. Unele chiar, da, unele mai vin cu niște accesorii care se pun pe lentile. Deci am făcut setup-ul ăsta foarte ghetto, rău de tot, că nici telefonul nu stă bine. Să văd pe acolo toate mațele de la calorifer și toate din birou. Așa. Cum spuneam. Unele măști de gaze mai vin și cu accesorii care se pun pe lentile. Nu știu cum să le zic neapărat în românește. Manșoane, sticle de protecție, le zice în engleză, li se zic outserturi. Și au tot felul de roluri, de exemplu pentru protecție balistică, nu știu dacă e adevărat sau nu, pentru protecția lentilelor interne, adică dacă e să se zgârie măcar să de afară. Și așa, plasticul ăsta e de toată mizeria, adică dacă dai cu unghia pe el deja se zgârie. Nu mai zic că au și un lac special, care normal că se duce și ăla în timp și se face un dita mai caca-maca, adică uite de exemplu aici, e să încerc
Să văd dacă... Uite acolo, așa în colț. Să avem niște unghiuri aici. În fine, se ia lacul și devine policarbonatul ăsta inutilizabil. Uite acolo, se văd niște, un fel de zgârieturi, ia să opresc ăsta, flash-ul. În fine, 14 undeva în colțul ăla pe acolo. E mizeria aia, de fapt, nu e mizerie, e să ia lacul. Și eu, de exemplu, ajung să faci chestia asta, să le polișezi până le-a toți dracii și cu timpul oricum se mătuiesc înapoi, deci, na. Trebuie să găsesc și o altă metodă de polișare, să vedem dacă am altă opțiune. Așa, ce să mai zic de M45-ul ăsta, cum ziceam, pe aici pe ieșire e sistem de restricție a expirării, ca să folosești, de exemplu, cu, în engleză zice PAPR, Positive Pressure Ventilation System, ceva de genul, da, l-am bușit de tot acronimul ăsta. Valva de expirație, să puneți chiar ăsta, flash-ul să se vadă acolo înăuntru. De ce prezint așa în detaliu, că nu prea are nicio relevanță, dar în fine. Așa. Punem înapoi sistemul ăsta. Bine, asta e în plus față de cea standard. Carcasa asta, care e la fel făcută la 3D. O altă chestie pe care o mai au puține măști e un sistem de contacte pentru microfon, care pur și simplu bagi microfonul sau un cablu aici și înăuntru măștii, dacă nu s-ar dărâma asta, ce bine ar fi, înăuntru măștii e un microfon, se vede acolo în față, foarte similar cu microfonul pe care îl avem noi în armata noastră, în armată, măștile noastre de gaz, alea M85F. Așa. Și în principal, cam ce se află la majoritatea măștilor de gaze e membrana de voce principală, că nu știu cum mai să-i zic, e un fișic de plastic acolo care vibrează când vorbești tu și amplifică vocea, în ghilimele. Nu amplifică, ci o face să sune mai clar, că vibrează plasticul acolo. Mai sunt măști de gaze care vin cu două intrări. Filet standard de 40 de mm, cel NATO, capacul poate să fie și cu din asta membrană de voce ca să mai amplifice cât de cât sunetul. De exemplu, dacă vorbești pe partea asta la telefon, sau de mai bine decât dacă n-ar fi nimic. Și ce să mai prezint? Uite, de exemplu, o altă chestie a măștii astea de gaze e opritorul ăsta. Nu e chiar un opritor, aș putea zice că e un opritor. Să oprească, asta se mai folosește cu o gulgă din aia specială de plastic. Chiar plastic, un fel de vinil sau nu știu cum să zic. E un fel de ceva textil și dat cu o stradă foarte subțire de cauciuc. Așa, ce mai au măștile, ce mai e masca asta comun cu altele, în general, e tub de băut apă. Mamă, dar ce vocabular țărănesc am și eu acum. Din păcate, nefiind un sistem original, că și așa nici în America nu prea dai de el. E ferulul ăsta, sau cum îi zice, că nu știu mai să zic, inelul ăsta care trebuie să stea aici. Lipi și nu prea stă. E materialul ăsta în așa fel încât nu prea lipește. Și oricum se crăcănează el în timp. Sistem, cum să zic, clasic american, care a fost schimbat din cauza că americanii au adoptat o mască Avon, că nu au fost în stare să-și facă ei mască de gaze ca lumea. Acum au trecut la alt racord pentru că, Avon și mai vor să mai schimbe și chestii, nu știu. Blidoane de apă, același racord se folosește și pe măștile rusești, mai vechi un pic.
Așa, să trecem înăuntru măștii. Nu o să dau second skin-ul ăsta jos, că nu prea are rost acum. Videoclipul ăsta e așa mai de introducere, chestii mai generale, ce se mai face pe la măști de gaze, na. Nu o să... Când o să prezint o mască nemodificată, o să fie practic chestiile ei neapărat. Na, uite, o altă chestie, de exemplu, care se mai folosește e bucla asta, încă de-aia am și lipit aici. Se dă harnașamentul peste butul măștii, pui masca pe față, nu știu cum să exemplific aici, pui masca pe față și apoi harnașamentul e de aici din față cu bucla aia, bagi degetul în buclă și dai așa peste cap. Să dau un pic mai în spate. Să vedem, ia. Exemplific oarecum. Da, setup-ul ăsta trebuie să lucrez un pic mai bun la el. Se dă, iei de aici lupul, cum ar veni chestia asta. Nu o să dau arnașamentul peste mască, că se zgârie aici. De la buclele astea, sau cum li s-ar spune, care sunt folosite încă de la primul război mondial, naiba. N-am mai făcut și ei măcar de plastic. Iei chestia asta în mână, bagi degetul și după aia treci peste cap și peste tot. Și ți-ai pus masca de gaze. Asta e una dintre metodele în care se instalează masca de gaze pe fața ta. Așa, înainte să cadă tot sistemul ăsta pe care l-am eu cu amărutul ăsta de ring light. Măcar e super mega luminat. Să prin flash-ul că deja fierbe telefonul. Așa, hai să dau peste cap să fie mai comod de umblat în mască. Cum ziceam, măștile astea americane au plasticul ăsta de la... Bine, în general, măștile de gaze au lentile de policarbonat și se zgârie cam ușor. Adică dacă ai ceva nou, gen un FM12 sau ceva, orice ai avea, dacă dai și cu unghia pe ele, caput. Astea, în plus, față de alte măști de gaze, are, astea americane mă refer, am un strat de lac. Și ce să vezi, lacul ăla se cam duce cam ușor și dacă dai cu săpunuri mai puțin agresive. Că trebuie să mai schimbe și inventarul, probabil, habar nu am. Așa, în general, deci un fel de prezentare mai general pentru toate măștile de gaze, ca să zic așa. În general, măștile de gaze au sigilul ăsta periferic, buza asta, să ajute la sigilare. Ca metodă de dezaburire folosesc un sistem de încă o mască mică în interiorul măștii. Tu când bagi botul în mască, nasul și gura o să stea în masca asta aici. Aerul inspirat o să treacă prin discurile astea, adică o să vină, de exemplu, de acolo și o să treacă pe la lentila asta, o să treacă și pe asta și o să o dezaburească. Așa, asta e, cum să zic, cam așa, destul de similară, cam așa arată și restul măștilor de gaze tipice. Bine, setup-ul ăsta cam asta e. Nu o să vedeți alte chestii extraterestre. Bine, mai sunt măști de gaze care au niște designuri tâmpite rău de tot. Italienești și în fine. Ăsta e cum ar veni un setup, cum să zic, setup, că na, toată lumea învață naiba engleză în ziua de azi, mai standard. Așa, cum ziceam, uite, în părți sunt valvele de intrare aerului, adică pe unde tragi tu aerul. Așa, pe aici, bine, asta, masca asta verde, ce vedeți voi aici, verde, chestia asta, masca asta internă, nu e originală de M45, pentru că aia de M45 mie nu-mi vine cum trebuie, mi apasă prea tare pe
față, nu stă bine. Și am pus una de M40, bine, modificată, aia e. Din silicon, se vede acolo înăuntru microfonul, care e destul de clar. Așa, să dăm o țără de zoom. Așa, ăsta e tubul de băut apă. În general, măștile de gaze au și ele un fel de sistem de manipulare a lui din afară. Dar la asta nu prea e ce decât să-ți bagi ceva în ea de mască, că aia e dita mai... În fine, trebuie să te joci cu valva de ieșire, să o împingi mai așa, mai în fine. Sau să-ți bagi masca mai în față mai mult. Mai cu limba să... Na. Alte măști de gaze au sisteme de manipulare a lui, ți-l dă mai în față, mai în sus, mai în fine. O să prezint mai multe măști de gaze pe canalul ăsta și o să se vadă. Ca exemplu, uite, o să prezint care e masca internă originală de M45. Asta e. Nu mai trebuie zoom. Asta e, bine, design clasic. Nimic așa special, doar că la asta masca asta poți să o folosești și pe un filtru și pe partea asta și pe partea asta. Dar fiind designul ăsta, trebuie să schimbi masca internă, pentru că dacă nu schimbi, dacă filtrul e montat pe stânga, aerul o să intre direct pe aici. Și practic nu o să dezaborească lentila din partea dreaptă, adică partea asta. Nu știu cum să exemplific mai bine, că na. Deci trebuie să circuli aerul prin fața ochilor ca să ai dezaburire. Practic nu se mai aburesc ocularii de la, cum să zic, expirație, ci doar de la transpirația după fața ta. Nu știu cum să zic exact. Și principala metodă de dezaburire e cu masca internă. Mai sunt și sisteme Tissot, care sunt, cum să zic, în loc de masca asta internă, o să vedeți că sunt măștile alea elefant românești. Au aici la lentile o bucățică de cauciuc, care acolo iese aerul și dezaburește și lentila și na, nu mai ai nici masca internă care poate da, poate nu, e incomodă. De problema la alea cum sistemul Tissot e că se aburezi, după aia se dezaburesc, dezaburesc. La asta, de exemplu, stă în continuu dezaburit. Sau în funcție de cum respiri, poate să se aburească un pic și după aia se dezaburește imediat. Ce să mai prezint? Na. Partea asta e, cum să zic eu, chin rest în engleză. În românește, nu știu cum ai putea să zic, dacă traduc băbește sună ca naiba. Aici se pune bărbia, când transpiri, teoretic toată transpirația iese pe găurica aia. La unele măști de gaze, cine restul sau stai așa un pic, odihna de barbă e mai mare, adică mai așa, ceea ce e mult mai comod pentru că simți că nu cade masca așa după față. La unele e nimic. Adică bagi, cum ar veni, bărbia și se duce până în, cum să zic, până acolo, până în fundător și e dezastru. O să prezint eu măști de gaze, de exemplu ăla, OM90 ăla, care l-au adoptat România acum, în loc de ce trebuia, adică M2000 german. Ce s-or fi gândit? E mai ieftin, OM90 nu contează confortul la trupele noastre, nu prea contează. Bine, calitate e calitate, să zicem, dar designul e jale. E aia cu ochii rotunzi, de plastic. Modulul de voce e ăla de, zici că e râșniță de cașcaval. Masca însăși nu e rea, da, e cam nașpa. O să o prezint și pe aia când o să am timp, nu știu, vedem. Na, asta e masca. Mai custom așa. O să fac și prezentarea la kit-ul ei, că am și kit-ul, mai am încă două măști, bine, una dintre ele e băgată mai rău, că am pus-o la vânzare, dar
Văd că nu se vinde, așa că o să o păstrez. Ce-i drept e și mărimea S. Și o să o prezint la timpul ei cu toate chestiile originale. Ăsta e un videoclip mai așa, mai de prezentare, mai de cum să mai identifici o mască, chestiile, cum să, na, designul în general. Deci, ca o scurtă recapitulare, marcajele principale pe măști sunt mărimea, care o găsești zona asta aici, sau aici, în frunte, cifre, dungi, litere, cifre romane, adică 1 roman, 2 roman sau 3 roman, nu o să vezi mai mult, dar ăla de obicei doar la, de câte am văzut, doar la măștile românești. Daunele franțuzoice se mai găsește aici, tot așa 2 roman, 1 roman, 3 roman, 3 roman mic, 1 roman mare. Și alea franțuze sunt mari în draci. La altele se mai găsește în zona asta. Na, poate să fie cifre, poate să fie litere, poate să fie, dacă sunt litere, trebuie să ții cont de ce țară de proveniență are. De exemplu, la Sârbie, V de la Velica înseamnă mare, M, care înseamnă Malinki sau Malinka, cu neaba să o pronunța, înseamnă mic, și S, Sterejna, probabil, nu știu cum se pronunță, care înseamnă mediu. Deci atenție la ce măscă de gazeței, că dacă vrei să ții una mică, te duci la sârb și vezi acolo că scrie S, ăla nu e mic, e medium. Ce să mai zic? O să vin și cu un videoclip despre filtre, nu folosiți filtre vechi, pentru că cărbunele ăla e tratat cu crom și, bine, filtrele vechi în general sunt tratate cu crom. Nu e problema de azbest, că toată lumea face scandal cu azbestul, dar e problema mai mare de ce inspiri. Probabil e mucegai, probabil alte chestii până el. Marea problemă e cărbunele tratat cu tot felul de chimicale, că na. Păi na, o să ne vedem. O să vin cu un alt video, cel mai probabil ce mai am pe aici înșelat în casă, că le-am toate băgate în cutii. Nu știu, dacă aveți sugestii ce mască de gaze să vreți să prezint, am o grămadă, am 70 de alea, de la americani, de la englezi, de la ruși, de la mai multe țări. Și na, ne vedem în următorul videoclip cu, nu știu, probabil M40 american, habar nu am. Pa, pa!